De ce să folosești și să ai la tine uleiul de mentă, de peppermint, vara aceasta? Pentru 6 motive simple. 1. Pentru că îți aduce prospețime. 2. Este uleiul antinădușală, pentru că vara ne putem confrunta cu nădușală. 3. Este uleiul necesar persoanelor cu alergii, dar și persoanelor cu probleme de astm. Decongestionează fosele nazale și le ajută să respire mai ușor. 4. Vara ni se umflă picioarele. Retenția de apă este mai mare. Luăm uleiul de mentă, îl diluăm împreună cu un ulei fracționat de cocos și îl aplicăm pe zonele cu probleme. Numărul 5, deoarece ne relaxează. Menta este relaxantă, menta ne liniștește, inclusiv la nivel stomacal. Și 6, în cazul în care avem probleme de dureri de cap, avem o migrenă, una alta, suntem încărcați emoțional, mental și așa mai departe, luăm puțin ulei de mentă. Putem și doar să inspirăm, putem să-l aplicăm pe mâini, pe picioare, pe gât, pe ceafă, pe tâmple sau pur și simplu putem să luăm și intern pentru că și acolo va face diferența și după cum spuneam, ne ajută și în cazul în care avem niște neplăceri stomacale, că tot e vară și mâncăm de toate. Să vă fie de folos! Eu sunt Ioana M. Ștefănică și sunt aici pentru tine.